Toate zonele noului sector Metropolis City sunt în construcție și vor fi date în exploatare pe etape, cu toată infrastructura nouă. Sunt amenajate curți, terenuri de joacă, parcări subterane și terestre, vor fi magazine, instituții medicale, dar și de învățământ. Acest lucru va permite primilor locatari să trăiască pe deplin. 4 blocuri din prima zonă vor fi date în exploatare în trimestrul 2 din 2022. În 2023 vor fi date în exploatare zonele 3, 4 și 5, de la căror geamuri poți vedea grădina botanică. Tot în 2023 vor fi gata și zona 2, 4 blocuri business apart, apartamente pentru chirie și trai. Foarte important este că în 2023 va fi dată în exploatare și zona 8, zona educațională, grădiniță și școală. Zona nouă, Business City IT Park, fitness centru modern cu piscină, spații pentru oficii, magazine, outlet, cafenele și restaurant. La etapa finală vor fi date în exploatare zonele 6 și 7 în 2024. Investește într-un viitor mai bun pentru tine și familia ta. Pentru a procura apartamente pentru trai și business la Metropolis City ai nevoie doar de buletin. Pentru informații și detalii apelează numărul de telefon 079 002000. Vino la Metropolis!